Frați și surori, cred că toți cei care suntem în această seară, în locul acesta, conștientizăm că, de fapt, Crăciunul este mai mult decât magi, decât păstori, decât sfinții părinți, decât iesle și așa mai departe. Toate lucrurile acestea intră în tabloul nașterii Domnului Iisus Hristos, dar Crăciunul este mult mai mult decât atâta. Vă aduc aminte de ceea ce cântam împreună cu corul, și anume, El chiar în iesle. Oricât de paradoxal ar părea lucrul acesta. Când te gândești la iesle, când te gândești la un prunc înfășat în scuteci, așa cum spune evanghelistul Luca, îți imaginezi un prunc, un prunc inofensiv, un prunc dependent de pieptul Mariei, dependent de protecția lui Iosif și așa mai departe. Spune acolo, și chiar în iesle, El e Dumnezeu. Rog, rețineți. Oricât de paradoxal ar părea lucrul acesta. De aceea, am curajul să afirm înaintea dumneavoastră, Crăciunul e mai mult decât magi păstori. Există un verset în Scriptură, sunt mai multe, bineînțeles, dar există un verset în Scriptură care ar putea da cel mai bine definiție Crăciunului. Și nu o să-l găsim nici în Evanghelii, pentru că Evangheliile sunt o relatare istorică, excepție făcând Evanghelia după Ioan, care are o abordare teologică vis-a-vis de evenimentul acesta. Vă aduceți aminte, ne-am referit în perioada aceasta la profețiile mesianice ale nașterii Domnului Iisus Hristos și spuneam că una din perlele profețiilor mesianice vis-a-vis de nașterea Domnului este Isaia 9:6. Un copil născut și un fiu dat. Și atât de bine, evanghelistul Vechiului Testament, Isaia, surprinde dubla natură a Domnului Iisus Hristos. Pe de o parte, copil născut, natură umană, și pe de altă parte, fiu dat, întrupare, natură divină. Amândouă sunt bine surprinse aici și ele trebuiau după aceea și prezentate în Evanghelii. Evanghelia după Matei și Evanghelia după Luca se ocupă de copilul născut. Evanghelia după Ioan, pentru că trebuia să fie o completare și să avem și revelația vis-a-vis de fiul care ni s-a dat, Evanghelia după Ioan vine și ne spune cuvântul care era cu Dumnezeu s-a făcut trup, fiul ni s-a dat. Și-a locuit printre noi și continuă să fie cu noi, pentru că numele Lui este Emanuel, adică Dumnezeu este cu noi. Măriți să fie numele Domnului. Evangheliile se ocupă de istoricitate, de descrierea evenimentului din punct de vedere istoric. Evanghelistul Ioan vine și completează teologic, dar versetul care definește poate cel mai bine sărbătoarea aceasta, evenimentul acesta, este în a doua epistolă a Apostolului Pavel către Corinteni, 2 Corinteni, capitolul 8, versetul 9. Și vreau să ne uităm cu atenție la versetul acesta. 2 Corinteni 8 cu 9. Frați și surori, parcă niciun verset, ci în Filipeni, în capitolul 2, rămânem la versetul acesta, și în Filipeni, capitolul 2, este iarăși, dar sunt în mai multe versete. De aceea spuneam, într-un singur verset, chintesența. Sărbătorii este surprins aici. Harul Domnului nostru Iisus Hristos, El măcar că era bogat, s-a făcut sărac pentru voi. Adică o lucrare voluntară s-a făcut. Pentru că prin această sărăcie a Lui, vedeți? Interesant, Apostolul Pavel vine și spune, întruparea este o sărăcie a Domnului. S-a sărăcit, s-a autosărăcit. Interesant. Dar oare ce bogăție a renunțat? Pentru că zice, El era bogat, s-a făcut sărac, iar prin lucrarea aceasta care s-a făcut la iesle și tot ce s-a întâmplat acolo, voi sunteți beneficiari, voi vă îmbogățiți. Cu alte cuvinte, dacă au trecut 20 de Crăciunuri, dacă au trecut 30 de Crăciunuri, 40 sau 52 ca în cazul meu, sau 70 ca și în cazul altora, și nu te-ai îmbogățit, înseamnă că au trecut degeaba. M-ați reținut? Deci dacă au fost sărbătorile acestea, Hristos e Domn, s-a coborât, a venit în iesle, e Domn, e împărat, e la dreapta lui Dumnezeu, va să vină cu slavă și mărire cândva, tot în planul Lui, în programul Lui, toate lucrurile sunt clare. Dar dacă nu ne-am îmbogățit, pentru că asta este esența, El n-a venit nici să cântăm de magi, nici să cântăm de Maria, nici să ne uităm la iesle, nici să vedem îngerași. Nu ăsta-i scopul. Și voi să vă îmbogățiți. Ce a însemnat Crăciunul 2019 pentru noi oare? Ne-am mai îmbogățit?
Mă gândesc că vă dați seama că aici nu ne referim la o îmbogățire din punct de vedere material. Cred că înțelegem foarte bine mesajul. El care renunță la bogăție n-a venit să ne îmbogățească, fiți fără frică, n-a renunțat la bogăție materială ca să vină să ne îmbogățească pe noi material. Nici de cum lucrul acesta. De aceea, uitându-mă la versetul acesta, analizând versetul, adevărat că îți trebuie mai mult timp ca să poți efectiv să îl dezbați, să-l detailezi, să-l explici, dar în timpul pe care l-am dispoziție, poate cu 5 minute peste ora 8, permiteți-mi lucrul acesta, să încercăm să ne uităm la trei cuvinte importante din acest verset. În primul rând, cuvântul bogăție, în al doilea rând, sărăcie și în al treilea rând, îmbogățire. Da? Deci primul cuvânt bogăție, al doilea deja este îmbogățire. Pentru că prin sărăcia lui noi ne-am îmbogățit. Noi am primit ceea ce el a pregătit special pentru noi. Trei cuvinte importante. El era bogat. El era bogat. Frați și surori, am spus și duminică dimineață și o repet și în această dupămasă la sărbătoare. Ieslea Betleemului nu este un început, ci este o altă etapă. Singura persoană de pe universul, din universul acesta, de pe Terra, singura persoană, frați și surori, care are un statut cu totul și cu totul deosebit și special, și a cărui început nu este în momentul nașterii, este Domnul Iisus Hristos. Toți ceilalți avem un moment și din momentul acela ne calculăm zilele și așa mai departe, dar Hristos Domnul a existat înainte de ieslea Betleemului. Vedeți, spune aici, el era bogat. Când te uiți la persoana Domnului Iisus Hristos, înveți și cel puțin Scriptura scoate în evidență lucrul acesta, că persoana Mântuitorului trece prin 7 etape diferite. Pe de o parte, prima etapă este numită preexistență. Noi nu avem preexistență, să știți. Noi avem doar existență. Din momentul concepției existăm deja. Suntem ființe. El a avut preexistență, adică existență înainte de existență. Apoi vorbim de existență, 33 de ani și jumătate și a locuit printre noi plin de har și de adevăr. S-a făcut trup. Și 33 de ani și jumătate a fost printre noi. Asta se numește existență. Apoi 3 zile, trupul său a fost în mormântul din Ierusalim al lui Iosif din Arimatea. Dar Duhul său, spune Scriptura, a coborât în Șeol. Este o altă etapă, o altă lucrare pe care a făcut-o Domnul Iisus Hristos. Apoi urmează cele 40 de zile dintre înviere și înălțare. Nu s-a înălțat, nu imediat a plecat, dar a avut un trup deja glorificat, un trup diferit față de cel pe care l-a avut în existență și atenție, și față de cel pe care l-a avut în preexistență, extraordinar. Da? Era nevoie de un trup uman, să știți. Poate într-un alt mesaj ne uităm la nevoia de trup a lui Dumnezeu. De ce era nevoie ca Dumnezeu să aibă trup ca al meu și ca al tău? Nu știu, ți-ai pus întrebarea vreodată? Și niciodată Hristos Domnul nu se va mai întoarce în trupul pe care l-a avut în preexistență, când era împreună cu Tatăl și cu Duhul Sfânt, având trupul acela duhovnicesc. Sper să nu vă fi încurcat cu toate lucrurile acestea. Dar în cele 40 de zile Domnul nu era înălțat încă, dar avea deja trupul cu care urma să moștenească slava. Apoi s-a înălțat și acum este la dreapta lui Dumnezeu, este plin de glorie, plin de slavă, dar în această seară, afirm cu tărie, e prezent în mijlocul nostru, gata să ne binecuvânteze și ne binecuvântează, mărit să fie numele Lui. Urmează perioada în mileniului în care va fi Domn al Domnilor, va sta pe tronul tatălui său David și apoi urmează veșnicia când Dumnezeu va fi totul în toate. 7 etape, 7 perioade. Noi ne uităm în mod deosebit în perioada aceasta la perioada existenței sale. Dar înainte de perioada aceasta, el era bogat, spune Scriptura. Oare ce a însemnat această bogăție a Domnului? N-am să mă refer acum la preexistență, pentru că numai preexistența este un subiect la care am putea să medităm și să ne uităm să vedem exact ce a însemnat preexistența Mântuitorului, ce a însemnat lucrarea pe care l-a făcut-o. Dar, frați și surori, vreau să vă spun că el era bogat în primul și în primul rând în adorare.
Uitați-vă că în momentul în care Isaia are acea revelație, Isaia capitolul 6, zice că în anul morții împăratului Ozia l-am văzut pe Domnul și heruvimii, serafimii și toți cei care erau acolo strigau fără încetare. Știți ce strigau? Vă aduceți aminte? Sfânt, sfânt, sfânt este Domnul. Acum, tendința unora este de a spune că se limitează sfințenia lui Dumnezeu la trei. Sfânt, sfânt, sfânt. Nu. Ci sfințenia aceasta sau adorarea aceasta sau proclamația aceasta care este în cer este de fapt una pentru Tatăl, alta pentru Fiul și alta pentru Duhul Sfânt. Este un argument al Trinității. Și așa cum Tatăl se bucura de sfințenie și de adorare în sfințenie, cum Duhul Sfânt se bucura de sfințenie și de adorare în sfințenie, și Fiul se bucura de sfințenie și de adorare în sfințenie. Asta se întâmpla în preexistență. Era bogat în adorare, ba mai mult. Era bogat în slavă. Bogăția aceasta însemna slavă, esență divină, slavă. Știți care a fost rugăciunea Domnului Iisus Hristos în odaia de sus, în Ioan, în capitolul 17? Ioan, capitolul 17, versetul 5. Vă rog, uitați-vă și la afirmația pe care o face Mântuitorul, chiar în rugăciunea pe care zice: Tată, prostăvește-mă la tine însuți cu ce? Cu slava pe care o aveam la tine, înainte de a fi lumea. Asta înseamnă preexistență. El măcar că era bogat. Frați și surori, poate deja anticipăm într-o mare măsură ce înseamnă îmbogățirea noastră și cât de necesară era întruparea Fiului lui Dumnezeu. Crăciunul e mai mult decât magi, Crăciunul e mai mult decât păstori, Crăciunul e mai mult decât luminițe, decât beculețe, Crăciunul e mai mult decât pomi împodobiți și, eu știu, globuri frumoase, e mult mai mult decât atâta. Crăciunul înseamnă o esență, înseamnă ceva mult mai profund. Era bogat și se face sărac, pentru că prin toată lucrarea aceasta să avem parte în final noi, să fim beneficiari noi de îmbogățire. El s-a făcut sărac, spune în continuare versetul. El s-a făcut sărac. Dacă bogăție înseamnă esență divină, slava pe care o aveam, esență divină, oare ce înseamnă sărăcie? Cum am definit sărăcia? Deci el s-a făcut sărac. Acum, uneori când mă gândesc la sărăcie și am stat așa să analizez lucrurile, știind că voi sta în această seară înaintea dumneavoastră, am stat să analizez lucrurile și din punctul acesta de vedere, sărăcie poate să însemne smerenie. Și spunea foarte bine Sami că poate nu o să reușim niciodată să pătrundem și să înțelegem exact ce înseamnă smerenia Domnului Iisus Hristos. Dar să știți că în actul întrupării e foarte multă smerenie. În actul întrupării e foarte multă smerenie. În primul rând, o familie modestă. O familie modestă. Știți că în momentul în care Iosif și Maria s-au dus să împlinească tot ceea ce le cerea legea vechi testamentală, legea mozaică, vis-a-vis de Domnul Iisus Hristos, n-au avut bani nici măcar să cumpere un miel și au dus niște porumbei, pentru că Dumnezeu a reglementat, dacă ești bogat, du vițel, fiecare trebuie să se închine, da? Vă aduceți aminte că am mai spus eu că pe ușa unei biserici scria în felul următor în ceea ce privește dărnicia și susținerea lucrării, zice: reglează-ți dărnicia după venituri, ca nu cumva Dumnezeu să-ți regleze veniturile după dărnicie. Cine câștigă mult trebuie să dea mult, da? 10% înseamnă mult din mult, da? Am zice noi. Cine câștigă mai puțin și ăla trebuie. Fiecare trebuie să dea, asta este lucrarea, asta este menirea. Ei, Dumnezeu a reglementat lucrul acesta și în Vechiul Testament. Cine e potent financiar, cine stă bine, vine cu vițelul, frate. Cine e mai sărăcuț, vine cu, eu știu, cu vițelul, vine cu altceva, vine cu oaie, cu berbecul. Cu ce poate? Cu o oiță mică, cu un mielușel. Iar cine nu poate nici vițel și nici mielușel, vine cu porumbei. Dar vine cu ceva. Și așa a fost. Maria și Iosif, o familie modestă, smerenia se vede și în familia. Singura persoană din univers care a putut să-și aleagă părinții. Frați și surori, dragii mei, singura persoană din univers care a putut să-și aleagă familia în care să se nască este Iisus Hristos. Noi ne-am născut în familiile în care Dumnezeu a rânduit, în părinții pe care Dumnezeu ni-a dat și trebuie să-i cinstim și să-i respectăm. Hristos în preexistență a putut să aleagă. Și interesant că a ales o familie modestă. V-ați gândit la locul acesta? Putea să aleagă și a ales modestie.
sărăcie, prin familia modestă, prin localitatea modestă, n-a venit la Ierusalim. Între Betlehem și Ierusalim, acum nu mai este distanță. Betlehemul s-a extins, dacă atunci în vremea Mântuitorului se pare că avea undeva la vreo 500 de case, astăzi Betlehemul are peste 45.000 de locuitori, sunt trei orașe mari care s-au unit și peste 90.000 de locuitori. Betlehem, Betjala, Betsahur, sunt trei sătulețe mari devenite deja orașe mari cu primării și așa mai departe. Nu-i mai Betlehemul acela. Și dacă atunci era undeva la vreo 10, poate până la 15 km distanță între Betlehem și Ierusalim, astăzi Betleemul și Ierusalimul sunt lipite. Ești din Betleem și intri în Ierusalim. Ești din Ierusalim și intri în Betleem direct. Așa s-au lungit. Dar scuzați-vă rog cum era Betleemul în vremea aceea. Vă citesc din Mica, din capitolul 5, profeția. Mica, la capitolul 5, versetul 2. Ascultați. Și tu, Betleeme, Efrata, măcar că ești prea mic între cetățile de căpetenia lui Iuda. Nici măcar nu ești mare între cetăți. Ești prea mic. Ești poate cel mai mic. Totuși din tine va ieși o localitate modestă, Betleem, și pe lângă aceasta, un loc modest. Într-o peșteră, într-o cavernă naturală. Într-o peșteră, culcat într-o iesle. Apropo, citeam acum că s-a vândut ceva bucată din ieslea Domnului Iisus. Și am zis câtă... Nici nu știu cum să numesc. Cine credeți că a păstrat ieslea Domnului Iisus? Cine credeți că a păstrat? Poate că mâine se vor vinde și paiele ieslei Domnului Iisus, da? Sunt o grămadă de... Am zis, niciodată nu se va înceta lucrul acesta, cât vor fi șarlatan câtă vreme va avea pe cine să înșele. Deci vor încerca în continuare. Se zice că dacă s-ar aduna toate bucățile din lemnul crucii Domnului Iisus Hristos, că s-au vândut, sunt în altare și așa mai departe, s-ar face 10 cruci. Nu una singură, s-ar face 10 cruci. Da. Nu asta e, dar ideea este că și locația a fost modestă. O iesle, staul. Dar eu aș merge un pic mai departe, să știți că, de fapt, sărăcirea aceasta despre care vorbește Apostolul Pavel aici, zice, el s-a făcut sărac, e mai mult decât doar smerenie. E mult mai adânc termenul. Termenul original grecesc este cuvântul keno, care înseamnă s-a dezbrăcat. S-a dezbrăcat. Ascultați-vă rog ce spune Apostolul Pavel în Filipeni, în capitolul 2. Zice, încep de la versetul 6, Filipeni, capitolul 2, tocmai ca să înțelegem această dezbrăcare, sărăcie. El măcar că avea chipul lui Dumnezeu, esență divină, una cu Tatăl, deopotrivă cu Tatăl. El măcar că avea chipul lui Dumnezeu, n-a crezut ca un lucru de apucat să fie deopotrivă cu Dumnezeu, ci s-a dezbrăcat, s-a smerit, da? S-a dezbrăcat, s-a golit, s-a dezbrăcat pe sine însuși și a luat un chip de rob, făcându-se asemenea oamenilor. La înfățișare a fost găsit ca un om, s-a smerit și s-a făcut ascultător până la moarte și încă moarte de cruce. Știți ce înseamnă această... El măcar că era bogat, s-a făcut sărac. Această dezbrăcare de bogăție, renunțare la bogăție, înseamnă lipsire de drepturile sale, dar nu de divinitatea sa. Lipsire de drepturile sale, pentru că trupul acesta uman, 33 de ani și jumătate, l-au limitat. În trupul din preexistență era prezent pretutindeni în orice loc, unde vroia. Era prezent și în Ierusalim, era prezent și în America, oriunde. Dar în trupul acesta și-a limitat prerogativele acestea. Dar n-a renunțat la divinitate niciodată. Niciodată. El măcar că era bogat, plin de slavă, de glorie, esență divină, s-a făcut sărac, s-a dezbrăcat de toată slava, de toată gloria care era acolo. Și a venit în mijlocul nostru, a venit în... noi. Frați și surori, când mă uit la umanitatea Domnului, trebuie să o înțelegem și aceasta, divinitate, umanitate. Când mă uit la umanitatea Domnului, trebuie să înțeleg că această umanitate a fost voluntară. S-a făcut. Nu l-a obligat nimeni, să știți. Nimeni. Dacă vreți, doar condiția noastră și neputința noastră l-a determinat. Zice aici Scriptura, El s-a dezbrăcat. Nu l-a forțat nimeni, nu i-a zis Tatăl, nu i-a pus o povară, nu. Ci a ales să fie
de la sine în starea aceasta. Umanitatea Domnului a fost voluntară, umanitatea Domnului a fost deplină, exact ca și fiecare dintre noi, o singură excepție între noi și Domnul, fără păcat. Fără păcat. În rest, a trecut prin tot ceea ce trece un om. S-a bucurat, s-a întristat, a flămânzit și a însetat, a obosit, s-a bucurat sau, eu știu, a trecut prin tot ceea ce trece un om în 33 de ani și jumătate, iar la final, ca să vedem că umanitatea lui a fost deplină, a murit. A murit. S-a născut ca un om, a trăit ca un om, ispitit în toate ca și noi, a trecut prin toate etapele prin care trece un om. Și-a păstrat în continuare verticalitatea, a rămas mielul fără pată și fără cusur, care a fost dus înaintea lui Dumnezeu ca jertfă și în final a murit. Asta înseamnă umanitatea Domnului Iisus Hristos. Oricât de paradoxal ar părea lucrul acesta și chiar în iesle cânta corul lui Dumnezeu și chiar pe cruce când murea, știți ce spune tot Apostolul Pavel, care a înțeles foarte bine teologia aceasta, profunzimea aceasta, 2 Corinteni, capitolul 5, 2 Corinteni, capitolul 5, spune în felul următor. Am să vă citesc și versetul 2 Corinteni, capitolul 5, versetul 19. Zice, Dumnezeu era în Hristos, împăcând lumea cu sine, neținându-le în socoteală păcatele lor. Și apoi ne-a încredințat nouă propovăduirea acestei împăcări. Dumnezeu era în Hristos. La naștere și chiar în iesle El e Dumnezeu, în umblarea Lui El e Dumnezeu, om și Dumnezeu, iar pe cruce când murea, chiar dacă pare paradoxal, el era tot Dumnezeu, să știți. El măcar că era bogat, s-a făcut sărac, pentru ca prin sărăcia lui voi să vă îmbogățiți. Ce înseamnă să mă îmbogățesc? Din perspectivă spirituală, în contextul acestui verset, în care bogăția lui Hristos înseamnă slavă. Oare nu avem impresia că e un transfer? Renunță la bogăție ca să ne ducă pe noi în bogăție, lasă bogăția acolo pentru o vreme, coboară în lumea aceasta pentru ca cei care n-aveau nicio șansă să ajungă la bogăție să fie duși în locul acela. Haideți să mai citesc un verset din Evrei. Evrei capitolul 2, versetul 9 și versetul 10 și cu aceasta am să închei. Evrei capitolul 2, versetul 9 și versetul 10. Dar pe acela cu amare, vă rog uitați-vă, e foarte important și fac sublinia aceasta, ori de câte ori citiți Scriptura, vă rog uitați-vă la toate sublinii, să știți că contează detaliile și detaliile sunt importante, e cu amare, e vorba de Hristos, e vorba de Domnul, zice aici așa, dar pe acela care a fost făcut pentru puțină vreme mai prejos decât îngerii, adică pe Iisus, îl vedem acum încununat cu slavă și cu... Deci a fost un moment în care a renunțat la bogăție, s-a făcut sărac, a locuit printre noi plin de har și de adevăr, la un moment dat a murit, a înviat, s-a înălțat, e în slavă, pentru că a urmărit ceva, a avut un scop, o menire toată lucrarea aceasta, din încununat cu slavă și cu cinste, din pricina morții pe care a suferit-o, pentru ca prin harul lui Dumnezeu el să guste moartea pentru toți. Și apoi versetul 10. Se cuvenea în adevăr ca acela pentru care și prin care sunt toate și care voia să ducă pe mulți fii la slavă, frați și surori. Asta e bogăția. Asta este ceea ce ne așteaptă. Până să ajungem acolo în bogăție, spunea în Evanghelia după Luca în capitolul 19, versetul 10, eu am venit, fiul omului a venit să caute și să mântuiască. Până să intrăm în deplinătatea bogăției, el caută și mântuiește. Și am să fac aici o paranteză importantă. Dragii mei, în bogăția viitoare vor intra doar aceia care aici au beneficiat din plin de jertfa Domnului Iisus Hristos. Vreau să înțelegem un lucru și n-aș vrea să avem o teologie greșită. Informația e foarte importantă pentru că informația formează. Hristos a murit pentru toți, dar de jertfa lui Hristos vor beneficia doar cei care cred că Iisus a murit pentru ei și a înviat. Jertfa lui Hristos este o jertfă generală. Generală. Toți pot beneficia de ea. Dar Hristos mântuiește doar pe aceia care cred
El este Hristosul, Fiul lui Dumnezeu. Binecuvântat să fie în numele Lui. Eu am venit ca oile să aibă viață. Dar ca să am viața aceea pe care El mă dă și să o am din belșug, spune acolo în Ioan 10:10. Ca să am viața aceasta din belșug, e atât de important să-L accept și să mă îmbogățesc încă de aici. El măcar că era bogat, s-a făcut sărac, pentru ca prin sărăcia Lui El să ne îmbogățească, adică să ne ducă la slavă și să avem parte în final de binecuvântare. Mărit să fie numele Domnului. Ne-am îmbogățit, frați și surori, în Crăciunul acesta din 2019? Suntem mai bogați spiritual? Anul 2019 pentru biserică, pentru fiecare dintre noi, pentru că biserica suntem noi la urma urmei. Anul acesta a fost un an al apropierii de Dumnezeu. Și fiecare duminică din cele 52, 51 până acum, fiecare duminică din cele 51, 52 va fi, dacă va mai fi, duminica aceasta din 29 decembrie, a însemnat o îmbogățire din punct de vedere spiritual. Prin cântare, rugăciune, părtășie. Am avut săptămâni de stăruință pentru umplerea cu Duhul Sfânt. O, ce bogăție mai mare poate să fie aceea de a fi plin de Duhul Sfânt al lui Dumnezeu. Pentru că Duhul și Mireasa zic vino. Am avut săptămână de post și rugăciune în care ne-am adunat aici și ne-am rugat. Ne-am îmbogățit spiritual. Asta înseamnă la urma urmei ținta noastră, țelul nostru. Dacă am ratat și Crăciunul din 2019, nu știu dacă îl vom mai prinde pe cel din 2020, vreau să vă spun că în urmă cu un an, împreună cu noi, chiar dacă n-au fost aici, dar printre noi, au mai fost 3 bărbați tineri care cu siguranță s-au pregătit pentru Crăciunul din 2019 și nu l-au mai apucat. Probabil că și ginerele fratelui Mitică Taciuc se gândea să pună pe masă un pește de Crăciun și n-a mai apucat să pună nimic. Frați și surori, suntem vulnerabili, spunea foarte bine sora din Phoenix, Arizona, suntem vulnerabili și atât de ușor putem pleca și dacă plecăm săraci, săraci rămânem. Dar dacă am plecat bogați în Hristos, vom intra în final, în bogăția finală care este pregătită și care este slava. Mărit, binecuvântat și onorat să fie Domnul în vecii vecilor. Amin. Frați și surori, mai putem cânta o colindă? Haideți să cântăm o colindă și cu aceasta să încheiem timpul nostru de părtășie, mulțumindu-i Domnului pentru Crăciunul acesta și pentru tot ceea ce ne-a dăruit și în anul acesta. Ne ridicăm în picioare și împreună cu frații cântăm o colindă și apoi cu rugăciune finalizăm părtășia noastră. S-a născut cel fără de început, din iubire la noi a venit, veniți dar la este să ne închinăm inima în asta idă. Spuse-mi plasând să nu vă temeți, azi în ieslea din Betleem, cel din vecia lui Achideon, s-a născut cel fără început, din iubire la noi a venit, veniți dar la este să ne închinăm. Să ne închinăm, inima în dar să-i dăm. Grabă s-au dus, găsim pe Iisus, un rug înfășat și culcat într-o iesle. S-au închinat și-au mărturisit ce ne-a spus îngerul despre Iisus. S-a născut cel fără de început, să ne închinăm.
Veniți, dar la este să ne închinăm.